Bună, fetelor! În acest tutorial vă voi arăta cum îndepărtați vechiul material și cum faceți întreținerea cu baza rubber cover. Începem cu îndepărtarea vechiului material. În acest tutorial vă arăt toți pașii, nu am omis absolut niciun pas. Dacă vă uitați cu atenție cum am curățat eu unghiile, o să vă dați seama că nu aveți nevoie, după ce ați îndepărtat materialul cu bitul, să mai veniți și cu pila. Când îndepărtăm vechiul material, nu trebuie să-l îndepărtăm pe tot. Trebuie să îndepărtăm undeva la 85-90%. Dacă avem zone de lifting, acolo da, putem veni cu bitul și putem îndepărta tot materialul. În schimb, dacă nu avem zone de lifting, trebuie să mai lăsăm baza și foarte puțin din gel. Îndepărtăm materialul în linie dreaptă, lăsăm undeva la 2-3 mm de unde avem material și venim spre bordul liber. Niciodată nu venim cu bitul pe unghia naturală. Întoarcem bitul și venim dintr-o laterală în cealaltă, asta între trecerea dintre unghia naturală și material. Dar, încă o dată repet, nu venim cu bitul pe unghia naturală. Doar pur și simplu facem trecerea între unghia naturală și material. Următorul pas, venim și dăm formă unghiei. Unghiile clientei mele sunt ușor încovoiate. Pentru că nu-și dorește nici oval, dar nici migdală, pentru că îi le voi scurta, atunci îi voi face un oval, dar vârful voi încerca să-l fac foarte puțin mai îngust. Întotdeauna începem cu vârful perfect pe drept, apoi venim din punctul de creștere spre axul central. Dacă încă nu sunteți abonate la canalul meu de YouTube, o puteți face acum, vă puteți abona, iar apoi apăsați pe
clopoțel și activați-vă toate notificările pentru a primi notificare în momentul în care eu voi încărca un tutorial. De asemenea, puteți distribui aceste tutoriale pe grupuri de unghii sau chiar pe conturile personale. Vom trece la următorul pas, împingerea cuticulei. Venim cu pusherul la 30 de grade și începem să împingem cuticula din dreptul sinusului și venim ușor spre sinusul opus. Trebuie să ne asigurăm că am ridicat foarte bine cuticula și că putem intra cu pusherul sub eponichium. Următorul pas, curățarea cuticulei. Începem întotdeauna din axul central spre dreapta, freza este dată pe reverse, venim până în sinus și putem coborî chiar și în șanțurile periunghiale. Deși în tutorial se vede foarte rapid, acest lucru trebuie făcut cu foarte mare atenție. Nu aveți voie să atingeți placa unghială. Mutăm pe forward și vom începe din axul central spre sinusul stâng. Puteți veni de câte ori este nevoie până vă asigurați că toate rezidurile au fost îndepărtate. Venim și tăiem cuticula. Este foarte important să intrați cu pași mici pentru a nu ciupi clienta.
Punem un șervețel umed pe capătul pușărului și venim ușor sub eponichium, astfel vom scoate absolut tot praful. După ce s-a uscat, venim și aplicăm baza. Întotdeauna vom aplica la distanță de 2 mm de cuticulă și foarte bine pe laterale și pe vârf. După ce aplicăm uniform pe toate unghiile, băgăm în lampă pentru 30 de secunde. După ce s-a uscat, venim și aplicăm rubberul. Aplicăm un strat periat, la fel vom păstra distanță față de eponichium. Venim și aplicăm uniform pe toată suprafața unghiei. După cum v-am spus, unghia clientei este ușor încovoiată, așa că în momentul în care faceți pe unghii încovoiate trebuie să aveți mare grijă. Vin cu rubberul. Aveți grijă, acum pe timp de căldură va trebui să vă țineți rubberurile, gelurile la frig, de preferat în frigider, pentru că astfel vă va fi foarte greu să lucrați cu ele. După ce am întors mâna, verificăm blicul, după care uscăm pentru 30 de secunde. Pentru că la mine s-a ridicat puțin de pe vârf, l-am tras cu pensula, după care l-am uscat. La fel vom proceda pentru fiecare unghie în parte.
Iar acum ultimul pas, venim și aplicăm un strat periat de top. Eu întotdeauna iau puțin mai mult material din prima pe pensulă, iar după ce pun un strat periat, descarc și cantitatea mai mare, încât să se poată forma blicul în momentul în care eu voi întoarce mâna. După ce s-a format blicul, las în lampă pentru 30 de secunde. Dacă ați atins, puteți șterge cu pușerul, nu uscați niciodată cu bază sau cu top în cuticulă. Vom face acest pas pe toate unghiile. După ce s-a uscat, venim cu pila pe forma unghiei și asta a fost tot. Dacă v-a fost de folos tutorialul, nu uitați să apăsați pe butonul de like și nu în ultimul rând să vă abonați la canalul de YouTube.